priveam fără de țintă în sus. Într-o sălbatică splendoare vedeam ceahlăul apus, departe în zări albastre dus. Un uriaș cu fruntea în soare de pază țării noastre pus. Și ca o taină călătoare, un nor cu muntele vecin plutea într-acest imens senin. Și n-avea aripi să mai zboare, și tot văzduhul era plin de cântece ciripitoare. Privirile de farmec bete mi le-am întors către pământ, iar spicile jucau în vânt ca în horă după un vesel cânt, copilele cu blonde plete când saltă largul lor vesmânt. În lan erau feciori și fete și ei cântau o doină în cor. Juca viața în ochii lor și vântul le juca prin plete. Miei albi fugeau către izvor și grauri suri zburau încete. Cât de frumoasă te-ai gătit natură tu, ca o virgină cu umblet drag, cu chip iubit. Aș vrea să plâng de fericit că simt făptura ta divină, că pot să văd ce-ai plăzmuit. Mie inima de lacrimi plină, că-n ea s-au îngropat mereu ai mei și o să mă îngrop și eu. O mare e, dar mare lină, natură, în mormântul meu e totul cald, că e lumină.